Nu râvni la cei ce viclănesc, nici nu urma pe cei ce fac fără de legea, căci ca iarba cu se vor usca și ca verdeața ierbii de grab se vor trece. Nădăjduiește în Domnul și fă bunătate și locuiește pământul și hrănește-te cu bogăția Lui. Desfătează-te în Domnul și-ți va împlini ție cererile inimii tale. Descoperă Domnului calea ta și nădăjduiește în El și El va împlini toate dorințele tale și va scoate ca lumina dreptatea ta și judecata ta ca lumina de amiază. Roagă-te și nu râfni după cel ce sporește în calea sa, după omul care face nelegiuirea. Părăsește mânia și lasă iuțima, nu căuta să viclănești. Cei ce viclănesc te tot vor pieri, iar cei ce-L așteaptă pe Domnul vor moșteni pământul. Și încă puțin și nu vor mai fi viclenii și vei căuta locașul lor și nu-l vei afla. Iar cei plânzi vor moșteni pământul și se vor desfăta de mulțimea păcii. Va pândi păcătosul pe cel drept și va scrâșni asupra lui cu dinții săi. Iar Domnul va râde de el, că mai înainte vede că va veni ziua lui. Sabii au scos păcătoșii, întinseau arcul lor, ca să doboare pe sărac și pe sărman, ca să înjunghie pe cei drepți la inimă. Sabia lor să intre în inima lor și arcurile lor să se frângă. Mai bun este puținul celui drept decât bogăția multă a păcătoșilor. Că brațele păcătoșilor se vor zdrobi, iar Domnul întărește pe cei drepți. Cunoaște Domnul căile celor fără prihană și moșteniile lor în veac va fi. Nu se vor rușina în vremea cea rea și în zilele de foamete se vor bucura, că păcătoșii vor pieri, iar vrăjmașii Domnului, îndată ce s-au mărit și s-au înălțat, s-au stins ca fumul și au pierit. Împrumută păcătosul și nu dă înapoi, iar dreptul se îndură și dă.
cei ce-l binecuvintează pe el vor moșteni pământul, iar cel ce-l blesteamă pe el de tot vor pieri. De la Domnul pașii omului se îndreptează și calea lui va fi foarte. Când va cădea, nu se va zdruncina, că Domnul întărește mâna lui. Tânăr am fost și am îmbătrânit și n-am văzut pe cel drept părăsit, nici seminția lui să ceară pâine. Toată ziua dreptul miluiește și împrumută, și seminția lui binecuvântată va fi. Ferește-te de rău și fă binele și vei trăi în veacul veacului. Că Domnul iubește judecata și nu va părăsi pe cei cuvioși ai săi. În veac vor fi păziți, iar cei fără de lege vor fi izgoniți, și seminția necredincioșii lor va fi stârpită. Iar drepții vor moșteni pământul și îl vor locui în veacul veacului. Gura dreptului va deprinde înțelepciunea și limba lui va grăi judecată. Legea Dumnezeului său în inima lui și nu se va potigni pașii lui. Pândește păcătosul pe cel drept și caută să-l omoare pe el, iar Domnul nu-l va lăsa pe el în mâinile lui, nici nu-l vor osândi cei ce viclenesc când vor judeca faptele lui. Așteaptă pe Domnul și păzește calea lui și te va învăța pe tine ca să moștenești pământul. Când vor pieri păcătoșii, vei vedea văzut-am pe cel necredincios fălindu-se și înălțându-se ca cedrii Libanului. Și-am trecut și iată nu era, și l-am căutat pe el și nu s-a aflat locul lui. Păzește-ne răutatea și caută dreptatea, că urmaș are omul făcător de pace, iar cei fără de lege vor pieri deodată și urmașii necredincioșilor vor fi stârpiți. Iar mântuirea dreptilor de la Domnul ca apărătorul lor este în vreme de necaz. Și va ajuta pe ei Domnul și va izbăvi pe ei și va scoate pe ei din mâna păcătoșilor și va mântui pe ei ca o nădăjduire.